Astăzi o să facem un DIY cum să schimbați punte la un Mercedes C200 W204. Cam așa arată. Ele sunt cunoscute cu problema asta, cu puntea. E o problemă comună la ele. Deci, bine că la mine mi s-a întâmplat, am mașinare 6.000 de km, dar sunt și care le pică mai devreme. Și au o problemă cu rugina la punte. Și cam așa arată puntea. Am scos-o deja. Da? Deci, așa arată o punte de 6.000. Dar problema cea mai mare o să vă arăt acum. Dacă reușesc. Așa. De fapt era pe partea cealaltă. Trăiți? Opa. N-am făcut nimic. Da, în general aici ruginesc toate astea. Astea. Și o să arăt în special unde o ruginește. Ia, poți să împingi de aia. Ia piciorul. Ia piciorul. Așa. Da. Aici e problema. Dacă se vede. Ăsta e unul, ăsta e la bun. Da. Așa, și la răpul ăla, de ce m-a picat la ITP. Aici. Iau-l. Plus bucșa mare. Și aici e rugină, e mâncat. Deci, de câte am înțeles eu, ar avea legătură cu gaura de aici. Gen că intră apa aici, staționează apa înăuntru și de aici pleacă toată, în general pe partea asta sunt probleme, pe brațul ăsta. Deci aici una, asta, și mai e una tot pe ăsta aici, adică tot cu gaura asta. Da? Eu am găsit o punte gata completă, gata cu tot cu grup, ca să nu mă mai chinui să demontez grupul, planetarele, fuzetele. Am găsit-o deja completă și am pregătit-o în sensul că am vopsit-o, am aranjat-o, nu era prea multă rugină, dar am zis să previn pe viitor rugina și cam așa arată puntea nouă. Da? Am dat o vopsea, am vopsit tot cu negru. Da, dar ea arată foarte bine puntea. Cam asta e puntea. Ca să vezi și pe partea. Și eu ca soluție am băgat spumă. Spumă poliuretanică și a intrat și iese undeva pe partea aia-altă. Niște găurele iese pe acolo, tot păcat asta. Deci asta e plină cu spumă. Ca să nu mai intre apa. Asta era și pe partea aia. Cam asta e aici. Spuma. Da? Ieri când am vrut să o pun pe poziții, să o montez sus aici, am observat că bucșa asta, care era deja pe ea, are o crăpătură de desubt. Și în schimb, astea sunt bune, bucșile astea sunt bune. Astea nu, scrăpate și vom proceda la înlocuirea lor. Asta și cealaltă. Aia nu e așa grav, dar am zis că dacă tot asta le schimbăm două. Totodată, pe dedesubt, sub asta era plină de rugină și am dat-o cu soluții din aia antirugină. Deci toată partea asta era ruginită. Da? Vom schimba și țevile astea de la lichidul de frână, erau foarte ruginite și nu vreau să riscăm.
Da? Cam asta e calul de la frâna de mână. Asta e cel mai greu de pus. Cel mai greu de scos și cel mai greu de pus. Cardanul. Așa, ia să intră și pe dedesubt. Cam așa arată puntea vopsită. Deci bucșile astea sunt bune, sunt țapine. Așa. Și cam așa arată vopsită cu antirugină din aia. Țeava asta se va schimba, era ruginită. Așa, aici este bucșa crăpată. Hai să focalizează. Uite, crăpătura aici. Aici. Și în partea asta. Da. Aici e colegul. Hello! Care a șlefuit toată rugina. Julieta, ai pistit tot. Da. În mare, ca să dai puntea jos, n-ai decât astea 1, 2 șuruburi. După aia le ai pe astea 2 pe spate. Asta de la bucșa mare. Una, bucșa mare 2. Deci are 4 bucși astea. Asta, asta și astea 2. Astea 2. Ca să dai toată puntea jos și amortizoarele, ambele amortizoare date jos, senzorul ABS care l-am agățat aici, da? Și cel mai oribil de scos, mai oribil decât șuruburile, cablul la frâna de mână. Asta, periculosul. Cardanul la fel și asta trebuie scos. Asta se scoate rapid, nu e o problemă. La fel vom schimba și flanșa, pentru că arăta foarte rău. Aduci tu flanșa aia de pe banc de acolo? De pe bancul de lucru, unde e menghina. Da, deci am dat unde a fost, deci aici zona asta era crâncen, deci rugină. Zona aia pe acolo, rugină, până și paharele astea de la arcuri, rugină. Și arcurile ruginite, bine, la 6.000 de kilometri e normal, nu. E flanșa aia de cauciuc cu multe găuri. E marginii cum dai să intri înăuntru, în magazin. Așa, astea erau ruginite. Da, eu sunt mulțumit de vopsea. Brațele de pe puntea nouă arată bine. Eu am avut noroc că am găsit-o cu 13 milioane cu tot cu grup. Și n-am mai fost nevoit. Gata, asta. Da, asta este. Și cam așa arată. Uite, asta e flanșa de la cardan. Da? Crăpături. Da? Crăpături. Deci toate au crăpături. Da? Flanșe de 6.000 de kilometri. Crăpături. Am comandat-o și pe asta, vom schimba și pe asta, va veni aici. Deci e mare, cardan dat jos, amortizoare date jos, senzori ABS date jos și cele 4 șuruburi de la bucșile principale și cade singură jos puntea asta. Da. Deci cam așa arată. Vom scoate puntea afară și vom schimba astea 2 care le-am făcut cu roșu aici. Le-am cumpărat și le vom schimba. Că nu dai odată la 2 zile puntea jos, ca și un schimb de ulei. Asta o dai odată la 4-5 ani. Dacă tot o dai jos, e bine să schimbi tot. Brațele sunt bune, totul e ok, doar astea le vom schimba și vom arăta la sfârșit rezultatul. Pe curând.